de a câștiga ediția a treia. La cumpărături de minim 500 RON la toate tipurile de ferestre și uși din PVC și aluminiu, ai șansa de a câștiga 10 premii. Premiul 1, un frigider Whirlpool. Premiul 2, un pachet cu cuptor, plită și hotă incorporabilă. Premiul 3, o mașină de spălat Whirlpool, 2 cuptoare electrice, un storcător de fructe, 2 cafetiere cu râșniță, 2 expresoare. Tragerea la sorți va avea loc în data de 15 decembrie 2014. Detalii despre campania promoțională Comanda Ta, o șansă de a câștiga ediția a treia, găsiți în locațiile din Reghin, strada Gării numărul 44, telefon 0265 511 700 și în Toplița, strada Gării numărul 48, telefon 0266 342 128. Flozo, calitate, promptitudine, competență. Cafe Lara, o zi specială începe cu o cafea specială. Situată în Reghin, strada Mihai Viteazu, numărul 24, Cafe Lara vă oferă produse de calitate ale unor mărci consacrate pentru cele mai rafinate gusturi. Terasă modernă și confortabilă în orice moment al zilei. Cafe Lara, o zi specială începe cu o cafea specială. Așezată la poalele munților Gurghiu, societatea Carmaco vă oferă mezeluri proaspete, de calitate, fabricate la standarde europene, fiind implementat sistemul pentru siguranța alimentelor. Pe lângă produsele de carmangerie, Carmaco vă oferă și produse de cofetărie, prăjituri și torturi, prăjituri de casă preparate după rețete tradiționale. Carmaco, calitate și bun gust. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Poliția Reghin, și mai aproape de tine. Siguranța ta este prioritatea noastră. Îți stăm la dispoziție și prin poștă electronică. Scrie-ne dacă te nemulțumește ceva și crezi că soluția depinde de noi. Exprimă-ți părerile și sugestiile la adresa de mail polițiareghin@ms.polițiaromână.ro. Bună seara, oameni buni, bună seara, dragi români, suntem iar cu voie bună la Dar Rustic împreună. Bun găsit, dragii mei, vă spune din nou Maria Neag la o nouă emisiune Dar Rustic aici la Dar Reghin TV și, bineînțeles, la o nouă întâlnire cu cântecul popular românesc, dragii mei. Iată că în această seară rămânem aici la noi pe plan local, avem în studio invitați de seamă pentru dumneavoastră, doi dintre cei mai talentați copii pe care Dumnezeu ne-a lăsat nouă aici la Reghin și pe care cu siguranță dumneavoastră deja îi cunoașteți din emisiunile noastre TV și, bineînțeles, din participările lor la tot felul de manifestări culturale care au avut loc aici la noi în municipiul Reghin și, bineînțeles, și în împrejurimi. Așadar, mă simt puțin onorată, dragii mei, în această emisiune, deoarece să știți că am alături de mine, sunt înconjurată de doi câștigători, doi mari finaliști ai binecunoscutului concurs care a fost organizat aici la noi la Dar Reghin TV
Pot să fiu Ostea, acel binecunoscut concurs de către dumneavoastră, prin care Dareghin TV promovează copiii talentați din municipiul Reghin. Așadar, dragii mei, nu vă mai prelungesc suspansul, îi puteți vedea și pe micile ecrane. Este vorba de Bianca Pop și Cosmin Cotârlă, cărora le spun din tot sufletul meu, bine au revenit la emisiunea Dar Rustic. Bine v-am regăsit. Dar în această seară, dragii mei, au revenit cu o emoție aparte, deoarece, așa cum v-am spus, ei sunt cei doi câștigători ale celor două ediții Pot să fiu Ostea, organizate de Dareghin TV. Hai să începem cu Bianca. Bianca, bună seara și bine ai venit! Bine v-am găsit! Sper că ți-ai lăsat emoțiile la ușă, da? Da. Așa, eu ți-am spus că aici la noi în studio, când intrăm, emoțiile le lăsăm la ușă și venim în fața telespectatorilor, zâmbăreți, voioși și așa cum merge un artist pe scenă, nu? Că acum deja ești o artistă, bineînțeles. Bianca, tu ești prima noastră câștigătoare a primei ediții Pot să fiu Ostea. Și vreau să te întreb ce a însemnat pentru tine acest trofeu și ce înseamnă pentru tine acest trofeu? O mare bucurie. Da, bineînțeles. Da, chiar n-am crezut că o să câștig, dar... N-ai crezut că o să câștigi, dar iată că Dumnezeu ți-a dat acest noroc și bineînțeles și tu ai contribuit la acest noroc prin felul tău de a interpreta, de a te prezenta pe scenă la cele 3 etape ale concursului. Da. Foarte bine și ne bucurăm că te-ai înscris la prima ediție a concursului Pot să fiu Ostea. Cum? Cine te-a determinat să te înscrii? Păi mama tot a zis, Bianca, uite, este un concurs și vreau să te înscriu, să participăm. Și am mers acolo și am cântat. Și cine a fost în preselecție? Da. Ai trecut mai departe în concurs? Da. Și uite așa. Da. Și pe urmă a venit marele juriu? Da. Cum a fost prima ta participare pe scena concursului Pot să fiu Ostea? Cred că ai fost foarte, foarte emoționată. Da, pentru că era primul concurs aproape. La care ai participat? Da. Am avut emoții mari, dar... Dar uite că ai reușit să le stăpânești și să te prezinți bine. Da. La cele 3 etape ale concursului. Da. Și bineînțeles în etapa finală, când... Ce ai simțit în momentul în care ai văzut că s-au dat locurile 3-2 și ai mai rămas doar tu singură? Ce ai simțit în acel moment? Am zis că, uite, iau trofeul și m-am bucurat. Te-ai bucurat, bineînțeles, foarte, foarte mult. Și bineînțeles s-au bucurat și ai tăi, familia ta, colegii, prietenii, fratele tău. Da. Ei, iată că... De aici înainte, Bianca, dacă perseverezi cu multă muncă, cu multă străduință, o să mai aduci și alte trofee. Da. Bineînțeles că participările tale nu se vor opri aici. Cosmin, hai să trecem la Cosmin, un alt câștigător, un alt învingător, dragii mei. El este câștigătorul celei de-a doua ediție a concursului Pot să fiu Ostea. Cosmin, tu ce sentiment ai avut în momentul în care a fost momentul final, momentul din finală? Păi... La fel ca și Bianca, a fost o bucurie și fiecare concurs este o repetiție pentru noi. Te așteptai să câștigi, sincer, fii câștigătorul ediției? Nu mă chiar așteptam. Mă așteptam la locul 2, nu chiar așa. 2 sau 3. Da. Da, într-adevăr ai avut o prestație foarte, foarte bună în finală și de asta juriul te-a și desemnat câștigător. Da. Pentru că, bineînțeles că juriul, în funcție de prestația voastră, de ceea ce dăruiți pe scenă, vă sunt date și notele, bineînțeles. Da. Așadar, dragii mei, iată că ne luăm așa cu vorba, dar vrem să vă și dăruim momente muzicale cu invitații mei din această seară. Așadar, dragii mei, o melodie frumoasă care zice așa: am pornit pe beica în sus, pe care o să ne-o cânte, dragii mei, Bianca Pop. Am
Așadar, dragii mei, iată că în această seară Valea Beicii la mare putere aici la emisiunea Dar Rustic, pentru că, după cum ați putut auzi și acest cântec, își are originea de acolo, de pe Valea Beicii, de unde își are originea și Bianca și Cosmin și, bineînțeles, și eu, dragii mei. Așadar, suntem în exclusivitate aici, cei de pe Valea Beicii. Da. Cosmin, tu nu mi-ai spus cine și ce te-a determinat să te înscrii la concursul Poți să fii o stea? Cum am mai spus, fiecare concurs este o repetiție pentru mine și am spus... Ai vrut să mai ai o repetiție? Da, în plus. Ai auzit când s-a făcut promovare aici la noi pe site-ul emisiunii sau ai auzit de la colegi sau de la prieteni? Sau? Mai mult pe site-ul emisiunii. Deci ai urmărit reclama care s-a făcut pentru înscrierea la concursul Poți să fii o stea. Și așadar, iată că mai facem pe această cale un apel. Televiziunea Dar Eghin va mai organiza în această toamnă, credem începând cu luna octombrie, o altă ediție a concursului Poți să fii o stea. Așadar, facem apel pe această cale celorlalți copii talentați din Reghin și din împrejurim care vor să participe, să fie, bineînțeles, câștigători ai concursului Poți să fii o stea. Iată, dragii mei, că se poate. Da. Cu multă muncă, cu multă străduință, reușim să și câștigăm. Da. Bineînțeles că ai pășit și tu cu o mare emoție pe scenă. Da. Cum ai trăit, cum ai trecut prima etapă a concursului? Păi, sincer, chiar aveam foarte mari emoții. Nu știam cum se desfășoară. Da, cum se desfășoară concursul și mi-a plăcut, a fost o experiență foarte plăcută. Și membrii juriului cum ți s-au părut? Comparativ cu alte concursuri la care ai participat. La fel de bun, de consecvenți, chiar dacă au mai zis unele lucruri care nu sunt chiar încă cum ar trebui, dar eu cred că sunt constructive pentru voi și nu aveți decât de învățat. Cu siguranță. Cu siguranță. Așadar, revin iarăși la tine, Bianca. Da. Trebuie, dragii mei, iată că din regie se spune că trebuie să mai urmărim un alt moment muzical. De această dată o să ne cânte Cosmin o melodie frumoasă, Ca frunza dusă de vânt, după care un moment de publicitate. Doamne, pe pământ, ca și frunzele de plop, la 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 la, să n-am liniște deloc, la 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 la. La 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 la, unde mi-oi găsi norocul, la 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 la. Spune, măiculiță, spune, da, tu mi-ai noroc în lume. Spune, măiculiță, spune,
tu mi-ai noroc în lume, ori poate ai uitat de mine. La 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 la, și eu n-am parte de bine. La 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 la. Norocule, mândră floare, vai de cine nu te are. Norocule, mândră floare, vai de cine nu te are. Drage răle pătimește, la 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 la. Ăla știe că trăiește, la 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 la. Tot așa nu-l am eu, la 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 la. Și mi traiul tare greu, la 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 la. Tradiție de peste 50 de ani. Nostalgie, amintiri, prezent. Doar la terasa Crama Regun. Depozitul de mobilă Casa Mob Design pune la dispoziție o mare varietate de canapele noi și mobilă second, în stare excelentă, la cele mai accesibile prețuri de pe piață. De aici poți realiza un decor de vis pentru casa ta. Reghin, strada Ierbușului numărul 21, în spatele cantinei Hora. Casa Mob Design, confort și calitate. Librăria Libris. Prin carte poți ajunge departe. Rechizite școlare, caiete de orice tip, diferite modele de penare și ghiozdane, cărți în limba română și maghiară, dicționare, accesorii de birotică, obiecte de artizanat, cadouri și suveniruri. Reghin, cartierul Libertății, bloc 4, parter. Vă așteptăm cu drag! Librăria Libris. Prin carte poți ajunge departe. Fabrica de preparate din carne a Societății Comerciale Prodimpex Monica Serele produce și comercializează prin magazinele Miro din cartierele Unirii Bloc 19 și Rodney Bloc 20 preparate din carne de pasăre, porc și vită, pregătite și afumate ca la mama acasă. Tot aici găsești carne proaspătă, cărnați tradiționali, afumături și paste de mici. Nou, produse crud uscate marca Miro. Miro. Calitate înainte de toate. Reghin, strada Pandurilor, numărul 136, cartier Unirii Bloc 19 și Rodney Bloc 20. Miro. Calitate înainte de toate. Nu rata oferta promoțională la motoferăstrăul Stihl, începând de la numai 790 lei. Stihl, numărul 1 mondial prin Antora Invest Reghin.
Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Am revenit din nou, dragii mei, la cea de-a doua parte a emisiunii Dar Rustic și, bineînțeles, la discuția, dragii mei, cu acești doi invitați minunați pe care îi avem în această seară, Bianca Pop și Cosmin Cotârlu, acești doi copii ai noștri, ai reghinenilor minunați, care ne încântă sufletele de câte ori au ocazia și iată că în această seară ni le încântă din nou, fiind și alături aici de mine în studio și, bineînțeles, în casele dumneavoastră. Așadar, înainte de publicitate, am vrut să revin din nou cu discuția la Bianca, pentru că tot timpul zâmbește ea așa, dar emoțiile încă o stăpânesc, dragii mei. Și revenim din nou la discuția cu Bianca despre Pot să fiu o stea, despre acest concurs. Ne-ai cântat în finală o melodie, un cântec tare frumos. Și aș vrea să-l mai aud așa puțin fredonat, dacă se poate, dacă tu vrei să ni-l cânti, bineînțeles. Știu că un pic ora e cam târzie, dar dacă ai fi acum la un concurs, ea demonstrează mie și, bineînțeles, telespectatorilor cum ai cântat tu melodia ta frumoasă, Bată-l Jina de noroc, și consideră, cântă-l telespectatorilor și consideră că o să mai iei în seara asta un loc întâi. Ce zici? Bine. Așa ca și cum ar fi telespectatorii de acasă juriul tău și tu le cânti încă o dată Bată-l Jina de noroc și eu să-ți dea premiul întâi. Ok. Haideți, dragii mei, să o ascultăm pe Bianca. Iată un moment live de această dată. Bată-l Jina de noroc, la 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 la, șade numai într-un loc, la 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 la. Bată-l Jina de noroc, la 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 la, șade numai într-un loc, la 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 la. Mă învârt pe lângă el, dar nu-l nimeresc de fel, la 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 la. De la-i prinde, l-ai lega, de-a fugi, l-ai blăstăma. Prin grădină pe la noi, la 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 la, uite trifoi cu 4 foi, la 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 la. Prin grădină pe la noi, la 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 la, uite trifoi cu 4 foi, la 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 la. Toată ziua strâng o mână, norocul nu vre să vină, la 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 la. Le cosă și ai da foc, că nu mi-o purtă noroc. Bravo, Bianca, mulțumim tare, tare mult. Cu siguranță telespectatorii de acasă care te-au ascultat și te-au privit o să-ți dea locul întâi. Ce zici? Da. Într-adevăr, vedeți, dragii mei, că ne-a demonstrat Bianca că are voce, pentru că mai sunt mulți soliști care, în momentul în care îi pui să cânte live, se mai eschivează, aduc așa diferite motive. Dar bravo ție, Bianca. Dar cum zici tu că n-ai noroc? Tu te consideri o copilă norocoasă, un copil norocos? Da. Păi și atunci de ce zici că Bată-l Jina de noroc, că nu l-am avut deloc? Ei, așa-s versurile făcute, așa? Da. Cine ți-a compus acest? Domnul Cătălin Cioba, care îi mulțumesc pentru versuri. Și numai astea ți le-a făcut Cătălin sau mai ai de la Cătălin și mai am. versuri? Mai am.
Care melodii. cântec? Care? Păi joacă Omule cu mine, Omenia-i tare rară, parcă. Și Câte piese ai tu în repertoriul tău până în prezent? parcă vreo 9 sau 8. Ei, deja destule. În timpul scurt pe care îl ai de când ești pe acest drum al cântecului, de câți ani cânti? Sau de când te-ai apucat tu de cântat? Păi de la 7 ani, Și acum ai 9. 9. Ei, iată că de 2 ani, spune-le telespectatorilor unde ești la școală, în ce clasă, pentru că probabil, uite, și eu sunt curioasă, că nici nu știu unde ești la școală. Mi-ai spus adineauri că ești în clasa 4-a. Da. Sunt la școala gimnazială Florea Bogdan și sunt în clasa a 4-a. În clasa 4-a, dragii mei, iată cât talent poate să fie într-un om în clasa 4-a, dragii mei, vedeți? Haideți să mai urmărim un alt moment muzical, de această dată Cosmin, ficiorul nostru din această seară, ne cântă un cântec fain care zice așa: faini-s mândră ochii tăi. Faini-s mândră ochii tăi, la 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 la, cum-s florile pe voi, la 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 la. Faini-s mândră ochii tăi, la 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 la, cum-s florile pe voi, la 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 la. Îs curați cum îi izvorul și mie-mi stâmpără dorul, la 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 la. La, când ești mândră că-s nebun, la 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 la. Când te văd trecând pe drum, la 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 la. Când ești mândră că-s nebun, la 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 la. Fac ce fac să-ți ies în cale, că mi-ești dragă mândră tare, la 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 la. La, tot la tine mă gândesc, la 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 la. O să nu te întâlnesc, la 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 la. Tot la tine mă gândesc, la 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 la. Și-mi fac drum pe ulicioră, să te văd mândruță iară, la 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 la. Faină flore, la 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 la. Te aștept în șezătoare, la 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 la. Măi mândruță, faină flore, la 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 la. Te aștept în șezătoare, la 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 la. Și moi pune lângă tine, că ne-așa de tare vine, la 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 la. Că suntem faini amândoi, cum nu s-ați însat la noi, la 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 la. Iată, dragii mei, ce cântec frumos ne-a dăruit Cosmin Cotârlă. Frumos cântec, Cosmin, frumoase versuri. Mulțumesc. Ce ne spui despre ele? Păi, pe această cale vreau să-i mulțumesc domnului Mircea Simionca pentru versurile făcute pentru melodiile mele. Tu ai colaborat în ultimul timp cu domnul Simionca. Da. Și domnului Florin Labiș pentru orchestrație. Da. Asta e o piesă mai nouă de-a ta? Da, de anul trecut, da. De anul trecut, da. Spun acest lucru deoarece am urmărit în prima parte a emisiunii acel cântec frumos al tău, ca frunza adusă de vânt. Aveai câțiva anișori mai puțini. Da. Cred că erai la începutul carierei tale și te-ai mirat și tu de cât de mult ai crescut Da. și cât de mult ai evoluat pe acest drum al cântecului. Da. Tu de la ce vârstă ai început să cânti? De la vârsta de 7 ani.
și colaborez cu orchestra Hora din Reghin, de la Casa de Cultură, de la vârstă de 8 ani. Iată, și ai o colaborare frumoasă în continuare. Da. Tu acum în ce clasă ești? În clasa 7-a. În clasa 7-a. Iată că trec ani și peste voi, nu numai peste noi, și încet, încet să ajungeți și voi în rândul oamenilor mari, cum se zice. Și tu ce vrei să ne cânti așa? Ce-ți trece ție acum prin minte? Ce cântec îl ai tu la suflet, bineînțeles, să-ți și placă? Exact cum i-am spus și lui Bianca adineauri, gândește-te că telespectatorii noștri de acasă te jurizează și urmează să-ți teie un premiu întâi la ceea ce le vei cânta. Iată, dragii mei, că și Cosmin o să ne cânte ceva, un moment live în această emisiune. Haideți să-l ascultăm. Codrule, cu vârful nor, de tine mi tare dor și de cărarea din munți, pe unde umblam desculți, măi, dragă mi, să stau la izvoare, unde-s cerbi și caprioare, s-aud cucul la izvor și să cânt doina cu dor, măi. Felicitări, Cosmin, într-adevăr o doină frumoasă. De unde-i culeasă? Aceasta este doina mea proprie și versurile sunt făcute tot de domnul Mircea Simionca și vreau să-i mulțumesc. Și o ai imprimată sau încă nu? Ai fost doar la concursuri cu ea? Da, încă nu o am imprimată, dar am fost la concursuri, da. Foarte frumoasă, se simte că e de acolo, de la noi, din vârful muntelui, din codrul nostru frumos românesc. Dragii mei, iată că atât Bianca cât și Cosmin au mai avut participări și la alte concursuri de unde ne-au adus premii frumoase. Bianca, ia zi, tu ai mai apărut zilele trecute la noi la Dareghin la o știre, unde ne-ai adus aici la Reghin un premiu frumos. Te rog să le spui telespectatorilor despre participarea ta la acest festival și unde ai participat. Păi, când a început vacanța, era un spectacol la Sibiu și m-am dus. Și am cântat tot Bateljina de noroc. Deci tot asta cu Bateljina de noroc, iară ți-a adus un alt noroc, Da. un alt premiu întâi. Da. Și am luat trofeul. Și cu siguranță ai venit și de acolo cu mare, mare bucurie în suflet. Da. Și cu multă Chiar nu mă emoție. așteptam de acest premiu. Deci tu la niciun premiu întâi nu te aștepți. Dar uite cum se face că acest cântec Bateljina de noroc Îmi aduce noroc. îți aduce noroc. Da. Cosmin, o să mai revin la discuția cu tine pentru că și tu ne-ai mai adus, ai mai câștigat între timp alte premii frumoase, dar haideți să mai cântăm, dragii mei, iată că
Bianca și Cosmin ne-au cântat în direct aici, ne-au demonstrat că într-adevăr sunt niște copii talentați, dar haideți să o mai ascultăm pe Bianca cu un alt cântec frumos, Nu fi mamă supărată, după care luăm un alt moment de publicitate. Mândra noastră cea frumoasă scoate capul pe fereastră și fereastra e mândătare, că e de firmă, nu-i de oricare. În 7 zile a fost montată și are calitatea garantată. De unde o fi, mă întreb eu? Oare o fi de la Pavio? Sunteți în căutarea unei tâmplării de calitate la cel mai avantajos preț? Pavio este soluția ideală pentru orice buzunar. De peste 15 ani în domeniul tâmplăriei din PVC, Pavio garantează clienților săi ferestre și uși de înaltă calitate la cele mai mici prețuri. 2 game de produse, economic și premium, termen de execuție 7 zile, montaj și transport gratuit în întreg Ardealul. Ne găsești în Reghin, strada Iernuțeni, numărul 138, vis-a-vis de Delta Term, de luni până vineri între orele 8 și
2017. Pavio, ferestre mândre din Ardeal. Eleganță deosebită, calitate maximă, prețuri speciale. Magazinele Elite și Elite Fashion XXL, Reghin, strada Mihai Viteazu, numărul 1. Vă pun la dispoziție o gamă bogată de îmbrăcăminte, încălțăminte și marochinărie. Descoperă ținutele elegante, texturile și stilul unic ale unor colecții atât de apreciate de femei și bărbați. Piese vestimentare rafinate pentru orice siluete. Fiecare femeie își dorește să fie privită și admirată. Fii unică doar prin magazinele Elite și Elite Fashion XXL din Reghin. Din cel mai bun grâu, produsele noastre de calitate îți oferă un gust inegalabil, sănătate și mai mulți bani în buzunare. Pâinea noastră, mereu proaspătă, îți întregește familia. Produsele de panificație ale brutăriei Giurgiu le puteți găsi la magazinele situate în cartierele Gării, Unirii, Salcămilor și Mihai Viteazu. Brutăria Giurgiu, pâinea familiei reghinene. Pensiunea Anca vă oferă cazare în 22 de camere de tip single, duble și matrimoniale, dotate cu TV, cadă cu jacuzzi sau duș cu hidromasaj. Mai dispunem de saună, internet wireless, club biliard, restaurant cu mâncăruri tradiționale. 0742 428 039 0741 381 323. Pensiunea Anca, Reghin, strada Unirii numărul 25. Locul unde te simți ca acasă. Ai tot ce îți dorești. Tonus muscular, distracție, sporturi pentru toate gusturile, relaxare, specialiști doar pentru tine. Mensana Incorpore Sano. Centrul sportiv Laurenția, Reghin, cartierul Făgăraș. Noi suntem sursa ta zilnică de informație, jurnaldereghin.ro, site-ul de unde peste 20.000 de vizitatori din toată lumea sunt la curent cu ultimele știri din Reghin. Jurnaldereghin.ro, locul unde ai citit cele mai importante știri din Reghin. Aici ai trăit împreună cu noi clipe fericite din viața comunității, dar ai descoperit și momentele critice prin care a trecut societatea reghineană. Jurnaldereghin.ro, știri, rubrici utile sau reportaje, toate de interes local. Jurnaldereghin.ro, cel mai vizualizat site din Reghin. Jurnal de Reghin, aici se întâmplă, aici afli. Un proiect MX Media. Suntem din nou, dragii mei, împreună cu dumneavoastră, în direct la emisiunea Dar Rustic. Ei, dragii mei, nu știu ce să mă fac cu copiii ăștia, că pe publicitate nu mai pot opri din vorbit. Și acum, în direct, ați văzut, mai emoțiile iar revin, nu știu, le-am lăsat la ușă, nu le-am lăsat,
bată-le norocul de emoții. Acum te copiez pe tine, Bianca. Și zicea pe publicitate Bianca, hai să discutăm ceva mai acidulat. Asta înseamnă că ieșim puțin din sfera muzicii, dragii mei, să vedem cum și-au petrecut vacanța Bianca și Cosmin. Vacanța de vară, iată, am început școala, am mers cu forțe noi, cu forțe proaspete, vrem să rupem tot, învățăm. Da. Cum merge învățătura la școală? Bine? Da. Sau Acum un pic mai greu, De ce? dar merge. bine sau foarte bine? Ce e acolo? FB, B, cum e? Cu asta Până că- acum mi-a doar locul întâi, dar să vedem. Și vacanța, cum ți-ai petrecut tu vacanța de vară? La multe spectacole, festivaluri, concursuri. Și în afară? Am fost la mare, la Băile Figa. Ei, deja vezi, ieșim puțin din sfera muzicii. Cosmin? Și eu la fel, spectacole, concursuri. Și multe alte activități. Da. Mai ai timp de joacă cu colegii, cu prietenii, de Da, ieșiri, cu... Nu prea. Nu prea. Tot timpul muncă și iar muncă. Ei, ce să facem, dragii mei? Muzica asta, batojina de muzică, că uite, vă mănâncă copilăria. Ce să facem? Asta e. Ați văzut că arta cere multe sacrificii, Da. inclusiv copilăria, inclusiv joaca e, dar mai prindeți voi așa pe calculator cât e un joc, nu? Mai stați Da. voi, mai... Da. Îți place să te joci, Cosmin? Sau nu ești un Da. trimit al jocurilor? Da. Nu ești chiar așa Nu. de virtual? Da. Tu tot ziceai, revenim iar la concursuri, că ai zis că ai avut o vară bogată în concursuri, în festivaluri. Mai spune-ne și tu din participările tale. Păi, m-am luat locul întâi în Constanța, județul Constanța, localitatea Cumpăna. Festivalul de la Cumpăna, da? Da. Locul 2 mai de mult la Târgu Mureș. Acum mai nou la Chiher, locul 1. La zilele Chiherului, la acel concurs organizat de Primăria Chiherului. Da. Ei, și de acolo ai luat locul întâi. Bravo ție, Cosmin! La concursul de interpretare a cântecului patriotic am luat mențiune. Tot locul întâi la Pot să fiu o stea și multe altele. Uite că sunt ceva locuri întâi, ceva trofee, așadar munca ta nu se lasă așteptată și iată că îți vin și roadele muncii tale. Haideți, dragii mei, să-l mai urmărim pe Cosmin cu un alt cântec frumos. Am găsit videoclipul. Nu. Pe cărarea din gavale ducem tati
și-o trecut. Tot ce-a fost încep să gata, nu mai vine niciodată și-o trecut. Ei, dragii mei, frumos, frumos, fără cuvinte. Și cântecul e foarte frumos, Cosmin. Mulțumesc. Și videoclipul la fel, foarte bine realizat. Am văzut acolo o parte din vremurile copilăriei mele, trăite acolo, când mergeau oamenii cu cosa în spate la cosit, când mergeau copiii și le duceau mâncare. Da. Foarte, foarte frumos realizat. Vreau să-i mulțumesc pe această cale, nu știu dacă se uită, dacă prinde postul, doamnei Mihaela Grec. Da, cea care ți-a realizat videoclipul. Da, și au ei acolo o emisiune și vreau să-i mulțumesc. Ai fost invitat la acea emisiune? Nu am fost. Sau ți-au difuzat doar videoclipul? Da. Vreau să le mulțumesc tuturor din echipa lor. Din echipa lor, da. Într-adevăr realizează videoclipuri frumoase și mai ales că e și în acea locație frumoasă acolo la Vătava. Da, da. Acolo acasă la... Ei, nu chiar la casa personală a domnului Simionca, dar acolo undeva în zona Vătava. Foarte frumos. Deci să înțeleg că tu ai colaborare frumoasă cu Mircea Simionca. El e cel care îți creează cântecele, ți le compune. Și linia melodică și textele? Da, și el compune linia melodică, dar în studio le face domnul Florin Lapiș. Cu orchestra de acolo, o orchestră de la Bistrița. Da. Frumos. Și tu, Bianca, tu colaborezi cu Cătălin. Da. El e care îi mulțumesc pentru toate melodiile făcute. Într-adevăr, e un lucru bun că există acești oameni care vă îndrumă și care vă ajută să mergeți pe acest drum al cântecului. Aveți familiile voastre minunate și tu, Cosmin, ai o familie minunată și cu siguranță de câte ori ai ocazia să le mulțumești pentru ceea ce fac pentru tine, cred că ești conștient de ajutorul care îți vine din partea lor. Da. Vreau să mulțumesc bunicilor, colegilor, mamei, tatei, celor care te ajută și celor care mă susțin. Te sprijină, într-adevăr. Colegii de clasă, cum te percep? Îți mândri cu tine că sunt colegii tăi? Da. Te mai pun așa să-i cânti sau să le cânti sau nu prea zic cu muzica populară? Ei nu... Deci dacă întreabă profesorii că cine e cântăreț în clasă sau cine știe să cânte mai bine, totdeauna... Te propun pe tine? Da. Și tot timpul trebuie să cânt ceva. Deci tu ești tu ești pus la înaintare, îi salvezi pe ei, poate, de cele mai multe ori. Într-adevăr, tu, Bianca, cum te înțelegi cu colegii? Ce zic colegii despre tine? Cum te percep ca fiind așa o artistă deja, cunoscută în oraș? Aproape te zic că sunt celebră. Ei, deja vorbim de celebritate, dragii mei, iată că în clasa 4-a, normal că... Dar cu siguranță colegii sunt mândri de voi. Da. Și împăcați așa școala cu cântatul sau nu prea? Da. Da. Reușiți așa să știi că uite, acum ai începutul anului școlar, la sfârșitul anului școlar promit, dragii mei, că eu personal o să merg să le verific carnetele de note. Și atunci vedem și Bianca și Cosmin că s-au lăudat că le împacă bine, dar o să vedem faptele. Ce zici, Bianca? Da. Da? Da. Vezi că eu nu prea uit. Așa că la sfârșitul clasei a 4-a vine Maria Neag și îți verifică carnetul de note să vedem acolo câte FB-uri sunt, că tu încă ești la calificative, nu? Da. Și Cosmin, tu să vedem acolo notele, media generală, nu? Sau venim întârzi aici și venim cu echipa Dareghin și vă filmăm carnetele și le arătăm și telespectatorilor ca să avem, să-i convingem cu ceea ce zicem, nu? Da. Ei, dragii mei, iată că timpul trece peste noi. Mă bucur că am fost și în această seară împreună cu dumneavoastră la o nouă emisiune Dar Rustic și vreau să le mulțumesc încă o dată acestor doi copii minunați, Cosmin Cotârlă și Bianca Pop, că au fost în casele dumneavoastră. Vreau să-i felicit încă o dată
și pentru faptul că sunt câștigătorii noștri ai concursului Pot să fiu o stea și să-i felicit pentru toate celelalte premii pe care ei le-au obținut și cu siguranță vor mai aduce multă mândrie orașului nostru, pentru că ați văzut, sunt copii cu mult dar de la Dumnezeu, cu multă putere de muncă și nu se lasă ei așa ușor învinși de alții. Să știți că Reghinul și Mureșul, județul Mureș în general, unde merge la concursuri, cam aduce premii. Asta era și la vremea mea, când eu participam la concursuri. Așadar, dragii mei, vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine. Dragii mei, să ne revedem aici la Dar Reghin TV cu alte emisiuni Dar Rustic la fel de frumoase. Iar până la o nouă întâlnire, Maria Neag vă transmite să aveți parte de tot ce mai bun și mai frumos de la viață, dragii mei. Numai bine tuturor și Doamne ajută, iar pe final de emisiune, Bianca Pop ne mai cântă un cântec frumos. Floricică Viorea. Doamne ajută tuturor și numai bine!